Vizita surpriză pe care premierul britanic Boris Johnson a făcut-o sâmbătă în Ucraina i-a luat cu adevărat prin surprindere pe locuitorii Kievului, pentru că premierul britanic și gazda sa, președintele Volodymyr Zelensky, au făcut o plimbare prin centrul capitalei Ucrainei. În clipul de peste 2 minute, cei doi lideri se plimbă prin capitala Ucrainei, iar la un moment dat, Boris Johnson dă mâna cu un bărbat care îi mulțumește pentru ajutor. Spune că este foarte bucuros să-l întâlnească și se declară un iubitor al Marii Britanii. Mă bucur foarte mult să vă întâlnesc. A fost un privilegiu pentru noi să vă ajutăm. Aveți un președinte remarcabil, domnul Zelensky a făcut o treabă uimitoare. Ne dorim să continuăm să sprijinim populația Ucrainei pentru atâta timp cât va fi necesar, a afirmat Boris Johnson. Johnson și Zelensky trec printre oameni pe o stradă din Kiev, iar în jurul lor se văd inclusiv baricade. Cei doi salută oamenii pe lângă care trec și le fac cu mâna. Flancați de militari înarmați până în dinți, cei doi lideri au trecut pe la tarabe, au dat mâna cu trecătorii, au ajuns până în faimoasa piață Maidan, centru al protestelor antiruse, iar la final au primit câte o ploscă din ceramică în formă de cocoș.